Zici că sunt vișine proaspăt stoarse. Așa o să rămână și la iarnă. Vă salut cu mare drag! Eu sunt Abi și azi, ca de fiecare dată, vă invit din nou în bucătăria mea să pregătim tot ceva de sezon. Anul trecut, cam în această perioadă, am fost la părinți și am cules vișine împreună cu copiii. Atunci v-am arătat un sirop pe care l-am pregătit, însă nu am arătat și cum l-am pregătit. Bunica și mama mea pregăteau în fiecare an sirop din diferite fructe, iar în ocazia aceasta, inspirată din rețetele de demult, vreau să vă arăt cum pregătesc siropul de vișine fără fierbere, astfel încât să se păstreze culoarea și aroma proaspătă o perioadă îndelungată. Acest sirop se pregătește foarte ușor și se păstrează foarte bine în cămară la rece. Gata cu vorba? Hai să pornim la treabă și să punem siropul de vișine în aceste sticle atât de drăguțe. Pentru această rețetă am folosit 1 kg vișine fără sâmburi, aproximativ 1 kg 200 cu sâmburi, 1 litru apă, un plic sare de lămâie și 2 kg zahăr. Iar pentru gemul de vișine am folosit pulpa vișinelor, aproximativ 600 de grame și 300 grame zahăr. Treaba este foarte simplă, pornim cu ce este cel mai greu, adică curățarea vișinelor de sâmburi. Eu am spălat vișinile înainte, iar acum, cu un dispozitiv special de scos sâmburii, scoatem sâmburii vișinelor, cu ajutorul acestuia, cu mâna sau cu ajutoarele pe care le avem prin casă. Ca să extragem cât mai mult din aroma fructelor, adăugăm vișinele în robot pentru câteva secunde. Le mixăm pentru câteva secunde. Le mixăm. A căzut. Mixează la viteză maximă. Perfect. După mine mai trebuie. Ele trebuie să rămână și întregi, da? Să nu le facem chiar piure. De ce? Păi după aceea ies prea urâte. Le punem înapoi în bol. Adăugăm sarea de lămâie și apa. Amestecăm și lăsăm în cămară la rece 24 de ore. Și ne vedem după 24 de ore. La revedere! Bolul acesta are deja 24 de ore, l-am pregătit cu o zi înainte ca să-mi fie ușor astăzi să termin toată rețeta. După cum vedeți, și-a păstrat culoarea aceea intensă. Este foarte important să lăsați la rece în cămară. Dacă puneți la frigider, culoarea aceasta nu se va păstra, iar gustul fructelor se va schimba puțin. Am pregătit un bol mai mare și o sită prin care vom trece tot amestecul de fructe. Și stoarcem cât putem de bine. Fructele rămase, eu nu le arunc, le amestec cu puțin zahăr, eventual le fierb și le pot pune deasupra iaurtului sau în diferite budinci sau pot face un gem super bun de vișine. Ca să salvăm și pulpa fructelor, sucul pe care l-am obținut trebuie să-l cântărim. La fiecare litru de suc adăugăm aproximativ 1,5 kg de zahăr. Haideți să vedem cât avem. Eu am obținut 1,3 litri de suc, la care adaug aproximativ 2 kg de zahăr. 1 kg 950, cam pe acolo. Adăugăm zahărul. Amestecăm cu lingura până la dizolvarea completă a zahărului. Lucrul acesta durează aproximativ 10-15 minute. Nu trebuie să mai avem niciun pic de zahăr netopit. Nu se poate face acest sirop cu miere, deoarece mierea fermentează și nu se poate păstra acest sirop așa cum trebuie. Tocmai de aceea se consumă în cantități foarte mici, puțin în pahar, completat cu apă sau apă minerală. Pe măsură ce zahărul se topește, veți vedea că și consistența siropului se schimbă, devine așa viscos și gros. Așa arată după ce zahărul s-a topit complet și a păstrat culoarea, iar textura este perfectă. Exact ca unui sirop adevărat. Urmează să punem siropul în sticlele curate pregătite dinainte. Sunt uscate, curate, sterilizate.
Uite, ca să vezi și tu ce culoare faină are acest sirop de vișine. În același mod se poate pregăti sirop din smeură, căpșuni, fructe de pădure și va ieși la fel de aromat și la fel de frumos colorat. Capsăm, etichetăm și punem la cămară. N-am voie să le fac frumoase? Dacă sunt cu roșu, ia uite ce drăguțe sunt! Așa cum știți, îmi place foarte mult să pun și etichete la ceea ce duc în cămară. Să nu mă întrebați de unde am luat aceste etichete, pentru că le am de anul trecut, așa că nu mai știu de unde. Oricum, pe unde prind, pe acolo îmi iau tot ce înseamnă etichetă. Ia să vedem. Am pus-o dreaptă? Zi. Nu e dreaptă! Eu întreb dacă e dreaptă și el îmi spune cât de cât. Gata. Dacă vreți să găsiți etichete, vă asigur, dacă dați o căutare pe Google, că veți găsi o mulțime și o mulțime de variante. Haideți să vă arăt și consistența. Să punem în pahar ca să vedeți cum este. Nu puneți foarte mult pentru că este foarte dulce. Completăm cu apă minerală sau apă plată. Uite ce culoare intensă. Genial! Sper să-l încercați și voi. Zici că sunt vișine proaspăt stoarse. Așa o să rămână și la iarnă. Cum v-am spus, din fructele rămase, eu pregătesc gem. Peste cantitatea de fructe rămase, am adăugat jumătate de cantitate de zahăr. Am avut vreo 600 aproximativ de grame de fructe, am adăugat 300 de grame de zahăr și la fiert. Din momentul în care compoziția începe să clocotească, lăsăm pe foc potrivit aproximativ 20 de minute și o punem în borcane sterilizate. Hai să și gust. Era păcat să le aruncăm. Delicioasă. Va fi perfectă peste iaurt, în prăjituri, dacă apucă. Sper că v-am convins că acest sirop de vișine merită încercat și îmi doresc să ocupe un loc și în cămara voastră. Vă mulțumim pentru că sunteți alături de noi și sperăm ca rețetele noastre să vă fie de ajutor. Pentru canalul nostru și pentru a putea să continuăm cu aceste rețete, un bun ajutor, cred că știți deja, este să apăsați butonul de abonare și clopoțelul de notificări. Bineînțeles, un like este încurajator pentru noi. Vă mulțumim pentru că ați rămas cu noi până la sfârșit și nu uitați, siropul de vișine are alt gust atunci când îl pregătești cu plăcere. La revedere! Sau cu mâna, sau cu ajutoarele pe care le aveți prin casă, scoatem sâmburii cireșelor. Și zisesem bine! Da. Ok. 370. 366. Un pic, mă. Cu sâmbure. 351. Locul numărul 1. 2 și 3. 2, 3.